Am o melodie care are cel mai tare mesaj pentru noi toți. De aici, Ezmol acolo. Viața nu înseamnă avere. Și pentru Alex Boss. Viața nu înseamnă avere și viața înseamnă sănătate. Și dacă le iei pe amândouă, ești prea iubit de Dumnezeu. Adevărat. Da, Dumnezeu fericire și urare. De la super pentru tăicuțului, viața lui, Guardian. Să aibă noroc. Ia vă regă. Trupa, Gogoș. Vino și tu lângă Tony, lângă șeful tău aici. Și chitara lângă noi aici. Hai vă rog mână tot, să ascultăm melodia asta. Viața nu înseamnă avere. Mai tare oră. La lentă nu dai încet. Tu și la lentă poți să te dai tare. Merge! Din Bardelonașul, în mod special pentru cel mai finus băiat, pentru și toată familia lui, să aibă noroc! Ce e viața pentru mine? Se împarte în rău și în bine, adevărat. Un prieten și dușman, când te știe că ai bani, adevărat. Dacă n-ai nimic e bine, nu stă nimeni lângă tine. Trăiești viața liniștit și dacă mor nu e nimic. Viața nu înseamnă avere, să ai bani, să ai putere. Viața înseamnă sănătate, faci pe toate. Viața nu înseamnă avere, să ai bani, să ai putere. Viața înseamnă sănătate, când o ai le faci pe toate. Adevărat? Te iubesc, Cocoșule! L-ai salvat! De la nașul mare s-a mai dat 50 de euro pentru Sever și Artur, pentru Chirița, pentru toți invitații lui, toată lumea prezentă, pentru copiii lui special. Să rămână mult de tot. I-auziți vorbele astea grele, dar adevărate. De la Artur, încă 100 de euro să rămână. Pentru Sever Boieru, 200 de euro. Pentru cel mai dulce naș, cel mai valoros naș, Al Capone Benone, 300 euro. Pentru Chirița, fratele lui de sânge. Adevărat, frate! Cu adevărat, frate! 400 de euro pentru Aten și Guardian și toți invitații. Și pentru Adonis, fost special, familia lui fratele Sever, să aibă noroc. S-a primit 400 să rămână. Și auzi vorbele astea.
Pentru Viteaz, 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 Viteaz. Banii înseamnă dușmănie, numai ură și prostie. Asta e melodia care reprezintă pe fratele Artur. Să repetă vorbele astea, că banii înseamnă dușmănie. Dă-i, Doamne, iartă-mă, spune Artur. Ia-o. Banii înseamnă dușmănie, numai ură și prostie. Atențiune! Cu 100 separată, 400 pentru unchiul lui Artur, de la Artur pentru Cobra Șampi! Șampi Bombardierul! Să aibă noroc! Ia-o!